Vă băgăm înăuntru și chemăm poliția. Să trăiți. Cât de bine stați cu supravegherea aici? De ce? Mi-e o sete de nu mai pot. Vreau să beau și o gură de apă dintr-o sticlă de aia. N-am un leu la mine. N-avem ce face. Stăm foarte bine la București. Da? Deci supravegherea e maximă. Aveți, poate la toaletă. Să beau din toaletă de acolo. Să găsiți, e robinet. Ah. Mă iau și eu, o gură nu moare Vă nimeni. băgăm înăuntru, treaba voastră. Mă, uite aici, văd niște... Mă duc, da? Vă băgăm înăuntru. Deci mă duc. Vă băgăm înăuntru. Unde înăuntru? Păi dacă faceți ce spuneți, vă băgăm înăuntru și chemăm poliția. Aulu. Da, serios. Pentru o gură de apă? Pentru o gură de apă. Vă punem toată sticla în spinare. Oh. Și mă băgați în vreo cameră anume? Da, avem o cameră specială. Auziți, dar toate ca toate, vine poliția, dar risc vreo bătaie? Bătaie nu se bate. Nu. Atâta Păi dacă nu e cu bătaie... Cu optibil. Da, dar plecați cu poliția de mână la poliție să vă... Pentru o sticlă de apă. Pentru o sticlă vă duce Vai, și vă... mama mea. Vă duce și vă amprentează. Oh. Da. Mă duc la WC să beau atunci. Mulțumesc de sfat, vă mulțumesc. Da. Nu.